Bună tuturor! Star the Fox aici și bine ați venit la un nou videoclip. În acest videoclip voi face povestea lui Albu, partea 2 din sezonul 1. Deci să începem! Toți se trezeau după o noapte rece. E dimineață. Trezirea. E dimineață, da. Și copii trezirea. Bună dimineața, tata. Bună dimineața, Brown. Bună dimineața, tata și mama. Bună dimineața, Snowy. Adică Snow. Haideți să mă duc să vânez. După ce au mâncat. Bine, sunteți destul de mari să învățați să vânați. Deci veniți să vă învăț. Snow, te iau pe tine că tu ești cea mai mică. Așa. Așa se vânează copii. Uitați-vă. Vă apropiați încet și fugiți. Așa se vânează. Și acum mâncăm. Ați priceput? Perfect. Rândul vostru. Încercați să rândul vostru și încercați să vânați ceva mai ușor. Cum v-am învățat. Mă apropii încet. Atac! Bravo, Snow, așa. Bravo, Snow. E rândul lui Brownie. Te apropii încet. Încet. Atac. Nu sunt bună vânat deloc. Chiar nu ești blocat printre copaci, Brownie. Dar am reușit. N-ai prea ajutat cât ar trebui, dar ai ajutat câtva. Bravo, amândoi ați trecut la următorul nivel. Ura! Vă vom învăța multe lecții de supraviețuire, dar acum e timpul să învățați ceva nou. Dormirea fără căldură. Vă puteți ține reciproc căldură deocamdată. Așa? Da. Acum urmează luptatul. După când a înțeles ce trebuie să faci. Ok, luptă. Voi câștiga, ba nu. Au. Ai câștigat, bine. Ți-am spus. Bine, acum este ora de culcare. Cel mai e încă un lucru important. Trebuie să vă uitați pentru teritoriu. Să vedeți ce e în teritoriu. Deci, trebuie să faceți asta, să vă uitați în împrejurim, să vă asigurați că e totul bine. Și în teritoriu să căutați. Vom face asta de acum înainte de culcare. Teritoriul pare mai mult calm.
să folosește simțurile să vedem dacă ai. 2. Pare destul de calm. Bine. Păi ne putem culca atunci. Noapte bună. Noapte bună, scumpii mei. Noapte bună. Noapte bună. După câtva timp, au vrut să încerce pe un elan să vadă dacă puteau să-l învingă. Haideți, putem să facem asta. Uite-l, îl simți chiar în față, mai un pic. Cum am învățat, facem. Bine, mamă, bine. Ok, gata. Pare cu adevărat periculos. Vin. Ok, bine. 3, 2, 1, atac! Dar nu se termină bine deloc. Va fi bine? Nu va fi. Ești sigur? Da, sunt, copii. Trebuie să lăsăm. Pa. Partenera mea. Nu voi găsi alta mai bună ca tine. Cine ar dori să continue? Eu. Pa, mama. Ne vei lipsi cu adevărat. Pa, mamă. Sper că va fi totul bine în legătură cu tine. E într-un loc mult mai bun ca aici. Ești sigur, tată? Da. Veniți, copii. Ne găsim un nou loc. Nu după mult timp, Brownie vrut să-și încerce norocul. A spus că se va aduce acasă o hrană mai mare, mult mai bună și o va face singur. Tatăl vrut să-l oprească, dar nu reuși și plecă el singur în căutarea unei alte prăzi. Dar, cum nu fusese atent la alte vulpi, încercă să se lupte. După o săptămână de la moartea mamei lui, asta s-a întâmplat. Măcar e cu ea acum. Vrei să spui? Da. Nu, cum ai putut să mă lași? Brown? Îmi joci numai o farsă, te rog, Brown. Te rog. Vulpile l-au omorât. Pare rău. Snow, îmi pare rău enorm. Cum voi putea supraviețui fără propriul meu frate?
N-avem de ales. Dino Snow. Bine. Te voi învăța ce trebuie să mai supraviețuiești și după poți să treci singură. Bine. Până tuturor! Sper că v-a plăcut această parte. Da. Brown și Masa sau Shasa, nu mai știu exact, au murit. N-am mai știut exact cum să continui această parte, că mai aveam numai două vulpi adulte și da. Și nu vom mai posta pentru un timp așa videoclipuri scurte, pentru că voi merge până undeva și nu pot să postez videoclipuri așa lungi ca o poveste sau ca altceva. Voi posta așa o micuțe videoclipuri scurte, așa de vreo 25 de secunde, 10 secunde cu o priveliște și cam atâta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, share, coment și abonați-vă și vă văd în următorul meu videoclip. Pa!